refer mai întâi cât se poate de direct și cât se poate de strict și cât se poate de concis la această lucrare. Punctul meu de vedere va fi cel al istoricului. Apreciez de aici plecând, în primul rând, demersul și efortul celor trei colegi care s-au implicat în această cercetare și, în al doilea rând, acribia cu care au făcut-o. Pentru că spiritul critic, și domnul director a confirmat adineauri, efortul documentar e unul de apreciat. Înțeleg că au ajuns să vadă toată informația de arhivă de care puteau beneficia și că, deci, au făcut și din punct de vedere științific, nu numai din punctul de vedere al efortului sentimental, cultural, pentru istorie locală și așa mai departe, dar chiar și din punct de vedere științific, o operă care merită sancționată ca atare. Deci prima calitate, după mine, ca istoric, repet, al acestei cărți, este aceea că informația din perspectiva liberalismului în Franța este exhaustivă. O a doua calitate este aceea că au încercat și au făcut un efort evident în acest sens de a include mișcarea liberală vrânceană în ansamblul liberalismului românesc, cu referiri importante și documentate la ansamblul mișcării liberale, astfel încât în mâna unui necunoscător sau a unei persoane cultivate mai puțin avizate, această carte poate reprezenta un document fundamental pentru înțelegerea evoluției mișcării liberale de la 1880, 1879, 1880 astăzi. Și în al treilea rând, nu în ultimul rând, tot din punctul de vedere al cărții, trebuie menționată cumulul de eforturi foarte special. Doi tineri istorici și în fruntea lor, să zic așa, domnul Ambrino, care înțeleg că a fost în ultima instanță sufletul articulării acestei cercetări. Această foarte interesantă juxtapunere de interese, de preocupări și de pasiuni, și numai această juxtapunere a putut face posibilă. Dar nu pot, în scurta mea intervenție, să nu mă mai refer și la altceva. Cartea mai este importantă în peisajul strict contemporan al zilei de astăzi, a zilei de ieri și a zilei de mâine, chiar foarte concret al zilei de ieri, pentru România și pentru clarificările culturale și doctrinare pe care România le necesită. Trăim într-o lume în care, într-o țară, și parțial într-o lume, dar prioritar într-o țară, în care doctrinele riscă să devină tot mai clare, în care tot felul de personaje mai avizate sau mai puțin avizate își permit să-i acorde, să-i considere de stânga sau de dreapta pe unii despre care doctrinar nu știu mai nimic. Ori, din acest punct de vedere, e dreptul și obligația, nu numai a tuturor partidelor, a fiecăruia și a tuturor partidelor politice, de a-și clarifica perspectivele. Dar este mai mult decât atât, este dreptul și obligația societății civile de a face efortul pentru a înțelege cât mai clar cu putință ce înseamnă doctrina din spatele fiecărui partid politic. Astfel încât, atunci când noi, cetățenii, ajungem în preajma unui eveniment important pentru noi toți, care este cel electoral, să avem o imagine cât se poate de clară, vreau să zic mai simplu, o imagine cât mai puțin confuzată de acuzații, de perspective și de discursuri contradictorii. Cred, deci, că pentru Partidul Național Liberal, în orice caz, pentru beneficiarii acestei cărți, care sunt cetățeni cu orice fel de orientare politică, un asemenea demers nu poate face decât bine. Aș îndrăzni să spun mult bine. Și nu închei înainte de a-i felicita pe cei trei pentru efortul lor.